Cum vezi România după 35 de ani de democrație? Dar România ca societate, la asta mă refer. Cum simți în ultimii ani evoluția? Crezi că mergem într-o direcție Uite, bună? în primul rând ar trebui să fim mai responsabili. Că Ok. mă întreb și se învârt multe lucruri în capul meu, dar e greu că sunt multe probleme. Dar Nu știu cum să formulez mai specific. responsabilitatea, nu, am înțeles întrebarea, dar încerc să-mi găsesc cuvintele. Responsabilitatea e unul dintre lucrurile care contează cel mai mult în momentul ăsta și responsabili suntem atunci când ne dăm seama că în mâinile noastre stă viitorul și revin la vot. Responsabili suntem atunci când votăm. Responsabili suntem atunci când ne ajutăm. Responsabili suntem atunci când nu cădem în extreme. Cum a fost, de exemplu, că ziceai de vulnerabilități și de ce mă deranjează la societate. Când am fost în pandemie, se formaseră două tabere, pro-vaccin, anti-vaccin. Extreme. Polarizarea asta, da. Polarizarea societății.